indiferent de funcțiile deținute acasă și de abilitățile de a prinde prada râvnită. Dar propunerile bune pavează drumul spre iadul orgoliilor. Așa că vanitățile și invidiile fac de tot râsul concediul perfect plănuit. Operațiunea Monstru. Regia Manole Marcus. Cu Toma Caragiu, Octavian Cotescu, Marin Moran. Filmele tale de acasă la TVR Moldova. Doamnelor și domnilor, bună seara, începe emisiunea Punctul pe azi. Discutăm în această seară despre evenimentele care sunt preconizate pentru a marca cei 100 de ani de la Marea Unire și vorbim despre acest lucru acum pentru că ieri la București 100 de ONG-uri au creat o alianță pentru centenar. Doamnelor și domnilor, îi avem în studio prezenți pe o parte din reprezentanții acestor ONG-uri și o să încep de la domnul Boris Volosatei, președintele Congresului Profesorilor din Republica Moldova. Ion Lașcenco, președintele Blocului Unității Naționale și Vlad Bilețchi, președintele Asociației Unirea ODIP. Domnilor, bună seara, bine ați venit la TVR Moldova. Bună seara, bine. Așadar, tema, discutăm în continuare despre această temă, dar nu înainte de a vă propune și dumneavoastră și telespectatorilor să urmărim un subiect realizat de colegii de la știri despre evenimentul de ieri de la București. Zeci de basarabeni, unii aflați pentru prima dată în România, au vizitat Bucureștiul și Palatul Parlamentului. Au venit aici cu prilejul înființării Alianței pentru Centenar, organizație formată din peste 100 de ONG-uri care militează pentru unirea României cu Republica Moldova în 2018, cu prilejul centenarului Marii Uniri. Dacă visul unora a fost sau este să ajungă în cosmos, eu viața întreagă am visat să trec prutul. Cum a spus Mihai Eminescu, suntem români și punctul. Printre obiectivele Alianței pentru Centenar sunt un marș pe jos din capitala Unirii, Alba Iulia, spre capitala Republicii Moldova, Chișinău, campanii de informare în toate satele basarabene și programe prin care tinerii de peste Prut să poată vizita România. Vom realiza un fond al Unirii care să acopere toate manifestările, de aceea vom face un marș pe jos de la Alba Iulia până la Chișinău. Alianța pentru Centenar va realiza programe prin care până în 2018 peste 100.000 de tineri de peste Prut vor fi sprijiniți să viziteze România. A lipsit în Republica Moldova surse de informare și cele care au existat au fost mincinoase și se spune despre români că sunt săraci, că trăiesc mai rău ca noi. Există o mare problemă în necunoașterea României de către cetățenii Republicii Moldova. Am reușit în primii 2 ani să aducem aproape 50.000 de tineri. Dacă statul român a făcut suficient pentru acest ideal al unității românești, vorbind acum de Basarabia, categoric nu. Este nevoie ca în Republica Moldova să existe un climat favorabil și atunci această reunificare ar fi un lucru care ar avansa mult mai rapid. Potrivit unor sondaje de opinie, în Republica Moldova aproape 30% dintre cetățeni ar vota pentru reunirea cu România. Așa cum spuneam și mai devreme, evenimentul de ieri de la București s-a soldat cu crearea acelei alianțe pentru centenar. Și o să încep de la dumneavoastră, domnule Volosatei, să mă întreb să ne spuneți pe scurt, în linii generale, ce înseamnă această alianță. Reieșind din situația în care ne-am pomenit în ultimii ani, în care trăiește România și Republica Moldova, state care nimeni nu poate spune că nu sunt două state românești, că sunt, este un stat care există secole și altul, care a fost creat în rezultatul unui pact, înțelegere între Hitler și Stalin, trebuie să, în ajun de centenarul Marei Uniri, să facă tot ce este posibil pentru a marca acest eveniment așa cum ar cere, cum ar, și cum ar face-o înaintașii noștri. Astăzi în Republica Moldova și în România sunt mai multe organizații unioniste care au aceleași idealuri, aceleași scopuri, doar că
după noi erau într-un fel sau altul rezlețite. Ceea ce s-a întâmplat la București ieri a fost primul pas spre unirea unioniștilor. Ori cred asta este acel slogan al întrunirii de ieri, când toți cei care gândesc, simt, vorbesc românește, pledează pentru o reîntregire a neamului românesc, s-au întâlnit sub, să spunem așa, sub acoperișul acestui important edificiu al capitalei României, Palatul Parlamentului, unde aceste circa 100 ONG-uri din Republica Moldova și România au semnat pactul de unire întru nu doar sărbătorirea, dar eu aș vrea să subliniez acest lucru pentru marcarea acestui important eveniment în istoria neamului nostru. Domnule Leașcenco, care va fi contribuția acestor ONG-uri la marcarea acestui eveniment? Au fost și până acum diverse alianțe în formate diferite, doar că Alianța pentru Centenar presupune o abordare pragmatică. Fiecare organizație și-a expus opinia și înaintat propunerea ce ține de anul centenarului. Mai multe organizații civice au zis care sunt pașii care urmează să-i facă anul viitor pentru apropierea Unirii. Blocul Unității Naționale a venit cu inițiativa formării Fondului Unirii. Acest fond, de fapt, va alimenta toate proiectele din anul centenarului. Fondurile vor fi donate pe site-urile noastre, prin PayPal sau direct la sediile noastre din România, Republica Moldova sau diaspora. Mișcarea civică Tinerii Moldovei a venit cu propunerea identificării tuturor unioniștilor, atât din Republica Moldova, cât și de România, dar și cei din diaspora, pentru a face o hartă interactivă unionistă, astfel să știm, să ne știm inclusiv la față, dacă e nevoie, să dăm un telefon, să ne întâlnim, să chemăm oamenii la vot sau la manifestările care urmează să le organizăm. Mai multe mișcări civice, am auzit domnul academician Dabija va colabora cu mișcarea UDIP, da? V-ați explicat, sau în fine, nu știu exact, în orice caz Vlad Bilețchi, am înțeles, va continua caravana Unirii. Domnul academician au zis că au și ei în plan să identifice candidați pentru eventuale circumscripții uninominale. Mai multe organizații au expus părerea. Eu cred că această abordare pragmatică chiar ne face să reușim și să avem astfel să ajungem să înfăptăm marele nostru deziderat ideal. Realizabile aceste proiecte? Realizabile, zic eu, iar majoritatea acțiunilor care le vom înfăptui, le vom face noi, vor fi în afara celor planificate la nivel guvernamental. Pentru că statul român are și el planificat anumite manifestări ce ține de anul centenarului. Doar că nu toate din ele includ Basarabia. Toate manifestațiile noastre vor include Basarabia. Mm-hmm. Am auzit de la tribuna din Palatul Parlamentului de la București. S-au vociferat mai multe proiecte care vor fi realizate în România, acea statuie a unui dac din centrul Bucureștiului, acel marș din Alba Iulia până la Chișinău. Întrebarea mea e dacă ONG-urile din Chișinău au un plan de acțiuni bine determinat, bine pus la punct, ce exact vor face și să ne spuneți despre UDIP. Voi vorbi în numele organizației pe care o reprezint. Așa cum am făcut în ultimii 2 ani Caravana Unirii, exact așa și mai mult planificăm să facem în anul următor. Exact asta am spus atunci când am ținut discursul în Parlament. Am spus că anul viitor, adică în 2018, cu ocazia împlinirii a 100 de ani de la Marea Unirii, intenționăm să facem nu Caravana Unirii, ci Caravana Marii Uniri. Asta însemnând că vom ajunge în fiecare localitate din Republica Moldova.
Știm că pare imposibil, știm că va fi foarte complicat, va fi foarte greu, vor fi multe pericole, obstacole, dificultăți, dar acest lucru ne stă în puteri. Ori avem o datorie sfântă, morală, etică, patriotică să facem acest lucru. Despre ce pericole și obstacole vorbim? Este vorba inclusiv despre lipsa resurselor aici local. Ori bătălia cea mai mare se dă aici în Republica Moldova, unde există sfere de influență și tot soiul de oameni rău intenționați care nu vor să facă bine, dar vor să se opună binelui. Pentru că acest bine colectiv ar fi un fel de mai puțin bine pentru ei, mai puțină corupție pentru ei, mai puține furturi, jafuri pentru ei, în care să îmbogățească respectiv pe spinarea oamenilor. Exact aceste lucruri sunt combătute și sunt tratate în urma unirii cu România. Exact despre aceste lucruri vorbim cu oamenii în sate. Exact despre avantajele și beneficiile unirii Republicii Moldova cu România. Fapt care uneori deranjează. De exemplu, ar fi ce aici s-a întâmplat cu cazările noastre în urma unui act, din perspectiva mea, barbar, întreprins de către Ministerul Educației. O altă problemă sunt și oamenii dezinformați, sau mai bine zis informați intenționat greșit, nu dezinformați, care sunt ostili acestor tineri, având concepții că am fi fasciști, că am fi naționaliști, că am fi extremiști, care vrem să facem lucruri rele. Ei bine, ei nu sunt mulți, asta și este problema, ei sunt câteva unități, dar care generează un flux mare. Putem avea o întrunire cu 100 de oameni. Și destul unul să fie un nebun acolo și poate să strici și toată întrunirea manifestând într-o formă agresivă și așa mai departe. Asta se tratează în timp. O dată, a doua, și uite că anul viitor, a treia oară. Este un proiect pragmatic, este un proiect concret, palpabil, care implică lucru cu omul de a fira păr la firul ierbii atunci când ești la poarta lui. Nu strângi într-o sală colectivă, adus în mod organizat sau au venit doar cei care simpatizează unirea. Îi bați la ușă și îl prinzi așa cum este el, cu dispoziția lui, cu în ambianța lui, în satul lui, tu ești cel care ai venit, l-ai căutat, l-ai găsit și vrei să-i vorbești. Îl bagi în seamă. Și omul este mult mai deschis spre a-și schimba viziunile față de unirea. Da, ca să nu plecăm departe de caravana Unirii, iată, în această perioadă în care ați fost prin satele Republicii Moldova, cât de informați sunt oamenii despre tot ce înseamnă România, investiții, proiecte implementate aici în Republica Moldova? Cum percep ei aceste lucruri și dacă le percep, dacă le știu? Foarte prost sunt informați, inclusiv despre aceleași proiecte de renovare și dotare cu mobilier a grădiniților din Republica Moldova. Dacă nu greșesc, cifra lor este 848. Acele tablițe mici cu FISM și cu simbolul Guvernului României sunt insuficiente. Este nevoie să luăm exemplu de la americani, probabil, care au făcut niște bannere de tamai de 2 metri pe 1, care scrie donat din banii poporului american. Să facem și noi la fel, donat din banii poporului român. Este nevoie, probabil, de anumite întruniri în sat cu primarul, cu oficialul din partea României, cu localnicii, care să țină un discurs să spună că această grădiniță este donată de statul român, respectiv de cetățenii României, pentru toți, indiferent de etnie. Noi nu vom sta cu detectorul de etnie la intrare să vedem e rus, dacă intră, dacă nu, nu se poate. Pentru toți este acest lucru. Atunci când se face gazoductul pentru a nu mai șantaja Republica Moldova de Rusia, este pentru toți, că cu toții folosim gazul natural și resursele energetice. Atunci când se investesc bani în cultură, cum am înțeles că acum primăria municipiului București a donat 1 milion de euro primăriei municipiului Chișinău. Iarăși, aceste lucruri trebuie popularizate, trebuie vorbite, trebuie aduse la cunoștința cetățeanului. Cine s-o facă? TVR-ul este o singură televiziune românească oficial. În rest, toate sunt plus minus fii locale, fii sub auspicii rusești. Este insuficient. Astfel de studiouri ar trebui să fie 10 aici, ale tuturor televiziunilor din România. Ar trebui să fie cel puțin pe plan egal, dacă nu chiar mai mult. Este insuficient efortul și povara care cade pe umerii acestei televiziuni să informeze o dita mai stat în care este o luptă nedreaptă, o balanță absolut inegală în acest sens. Și Caravana Unirii are obiectiv, prin aceste mijloace, prin aceste eforturi, să contrabalanceze acest lucru, nu doar din ceea ce vede omul pe sticlă, dar din ceea ce vede el în față. Da. Domnule Volosatei, care ar fi metodele prin care, iată, toate aceste acțiuni, proiecte să fie, să ajungă și la urechile oamenilor de prin sate care nu tocmai au acces la informații atât de liber cum au cei din Chișinău, de exemplu? Congresul profesorilor a fost și creat în scopul de a informa și de a sincroniza activitatea tuturor celor care împărtășesc
idealurile noastre. Într-adevăr, televiziunea în care suntem este prea puțin în comparație cu zecile de televiziuni rusești și nu numai televiziuni, dar mass media rusești care domină spațiul mediatic în Republica Moldova. Ori noi, dacă nu avem posibilitate, și acest lucru trebuie să-l facă statul român, acest lucru trebuie să-l facem noi, cei care suntem statul în Republica Moldova, iar noi, cei care suntem învățători în școlile din Republica Moldova, avem în fața noastră elevi care au familii, care trebuie să fie ei informați de către cadrul didactic despre tot ce se întâmplă, tot ce face statul românesc pentru noi, că statul român nu este doar un pompier atunci când au fost viiturile de pe Prut și s-a construit un sat întreg, unde scrie că acest sat este construit pe banii contribuabililor din România, unde scrie că grădinițele sau școlile respective sunt decât numai pe panouri foarte mici. Uite, acest lucru trebuie să-l facă învățătorul. Și aici eu mă întorc de fiecare dată și în studioul dumneavoastră am spus deja lucrul ăsta. În general, rolul pe care îl joacă, îl poate juca un profesor, mai ales de istorie în școală, este unul incomensurabil. Spuneam, Anschlussul Austriei a fost făcut posibil doar datorită activității unui simplu învățător de istorie de la catedră, din liceu, din școală. Uite, asta și-a propus ONG-ul nostru, să informeze, să sincronizeze activitatea tuturor profesorilor care împărtășesc ideile noastre, dar ei sunt în mare parte. Intelectualitatea din Republica Moldova este una cu o pregătire profesională, cu o pregătire intelectuală și chiar provestică prin tot ce se întâmplă, și acest lucru este posibil să-l facem pentru că atât moldovenii români sau românii moldoveni din Republica Moldova, cât și oamenii de alte naționalități din Republica Moldova au de câștigat din tot ceea ce s-ar întâmpla în caz de reunirea țării. Da, dumneavoastră spuneți că e posibil să-l facem, dar îl facem? Îl facem. Modul practic. Îl facem, noi îl facem în fiecare zi. Încă o dată vă spun, pentru asta și am inițiat acest congres al profesorilor, asta o facem. Altceva, că această informație trebuie întărită prin acțiunile organelor de importanță locală sau republicană, prin sesizarea, prin emisiuni televizate sau emisiuni radio sau prin aceste activități altor ONG-uri care susțin ideea. Pot să facă fiecare în parte lucruri concrete, mici, dar foarte durabile, care ar putea să scoată dezinformarea sau informarea absolut greșită, ironată despre România și această caravana a Unirii și oricare altă metodă de informare corectă a populației noastre. Școala este una foarte importantă, un izvor de răspândire a cunoștințelor și a informației corecte, pentru că noi altă sursă atunci când avem o biserică încă înjumătățită, parțial doar, care împărtășește idealurile românești. Sigur că lucrurile stau prost. Școala și autoritățile locale au menirea să informeze populația despre tot ce înseamnă astăzi România. Domnule Leașcenco, vorbea președintele Acțiunii 2012 la acea întrunire de la București despre faptul că ar fi necesar lobby la Bruxelles și la Washington. Întrebarea mea e: care ar putea fi contribuția instituțiilor europene, americane la în acest sens?
Pentru că unirea este un proces politic, iar crearea unui climat favorabil reunificării trebuie făcută inclusiv la nivel internațional. Iar atât timp cât vom avea o clasă politică favorabilă unirii și sperăm că cu implicarea noastră tuturor vom avea o clasă politică favorabilă unirii, inclusiv la Chișinău, în urma alegerilor din 2018, avem nevoie și o conjunctură favorabilă internațională. Astfel, nu pot fi ignorate marile puteri care, inclusiv în anul 1918, a fost un consens al marilor puteri și astfel la Paris s-au legiferat practic granițele României până în 1940. Ziceați de localități. Este foarte important ca informația să ajungă în sate, iar anul trecut noi la București am organizat un congres al primarilor unde au participat peste 1000 de primari, 500 din Republica Moldova, 500 din România, iar procesul de înfrățire practic se dublează la câteva luni. Inclusiv ieri au fost 7 înfrățiri, comunile Schela, Galați cu Pitușca, Cheroda, Timiș cu Biești, Oderești, Suceava cu Ulmea, Loveni, Polovragi, Gorj cu Tătărești, Căiuți, Bacău cu Zubrești. Iar la data de 3 august 2017, între Consiliul Județean Neamț și Consiliul Raional Telenești, a fost semnată o scrisoare de intenție privind înfrățirea celor două autorități publice, iar pe 27 august, de ziua independenței Republicii Moldova, am onoarea și eu să fiu prezent alături de domnul deputat Constantin Codreanu la semnarea acordului de parteneriat ce va avea loc în orașul Telenești. Păi astfel, prin aceste înfrățiri, pot fi accesate fonduri europene, iar oamenii se pot cunoaște reciproc și vor vedea că dragostea României față de cetățenii Republicii Moldova este una frățească și necondiționată. Bun. Pentru realizarea acestor proiecte e necesar un buget. De unde bani e întrebarea mea? Știu că ați venit cu inițiativa de creare a acelui fond al Unirii. Întrebarea mea e dacă sunt oamenii dispuși sau pe cât sunt de dispuși să doneze pentru Unire. Noi avem obligația istorică să ne implicăm cu toții și să contribuim la marele deziderat. Consider că toată lumea bună, care nu neapărat este activă civic, dar are resurse gen bani sau timp, poate să contribuie la procesul reunificării. Pe lângă donațiile directe care pot fi făcute, de asemenea vom face parteneriate cu companii private care vor susține mesajul Unirii, iar o parte din veniturile de la încasările acestora vor veni în acest fond al Unirii. De asemenea, vorbim de redirecționarea celui 2% impozit pe venit, care de asemenea poate fi transmis către fondul Unirii. Astfel, cetățeanul, fără un efort supraomenesc sau fără cheltuieli suplimentare, poate contribui și el la acest fond al Unirii și pentru realizarea marului nostru ideal. Revenim la această idee, dar acum în legătură directă prin telefon din România este Eugen Tomac, președintele executiv al Partidului Mișcarea Populară. Domnule Tomac, bună seara! Bună seara! Iată că ieri 100 de ONG-uri la București au creat Alianța pentru Centenar. Întrebarea mea e ce ar trebui să genereze această alianță? În primul rând este de salutat faptul că există organizații care și-au asumat drept scop promovarea proiectului Unirii. E un demers civic cu puternic conținut politic, pentru că subiectul Unirii nu poate fi decât un subiect politic, pentru că implică consecințe politice prin obiectiv în sine, și anume unirea celor două state, România și Republica Moldova. Faptul că în preajma împlinirii unui secol de când s-a înfăptuit Unirea de la 1918, organizații neguvernamentale își propun să aibă o agendă proprie în care să promoveze acest obiectiv, nu este decât un lucru pe care trebuie să-l salutăm. Și noi vom avea o serie de acțiuni politice asumate de către Partidul Mișcarea Populară. În unele vor fi implicate și organizații neguvernamentale, în altele vor fi doar invitate partidele să se pronunțe, dar pe fond este bine că rândurile celor care nu vorbesc doar în șapte despre
apropierea celor două maluri ale Prutului, ce prinde, iată, o forța unei mișcări civice de anvergură, e un lucru bun. Da, sondajele arată că 30% din populația Republicii Moldova și-ar dori unirea cu România. Asta în comparație cu un sondaj similar care arată că în România 70% din cetățeni ar pleda pentru unirea, ar semna unirea. Își dorește România mai mult decât Republica Moldova unirea și de ce? Eu cred că aceste cifre pe care le regăsim în sondaje sunt cifre care arată o percepție a populației privind acest subiect. Însă, sunt convins că dacă s-ar face un sondaj cu întrebări de genul ați dori să aveți un salariu de 560 de euro pe economie în Republica Moldova, sunt convins că procentul celor care ar spune da ar fi mult mai mare în Republica Moldova. Sunt convins că dacă cetățenii Republicii Moldova li s-ar pune întrebarea doriți să primiți o subvenție de 120 de euro pe hectar pentru a lucra pământul, în mod sigur, peste 85% din agricultorii Republicii Moldova ar spune da. Deci cred că problematica aceasta nu trebuie pusă doar prin simplu deziderat istoric, ci pur și simplu trebuie prezentat cu argumente solide, astfel încât lumea să înțeleagă și ce consecințe ar produce o eventuală unire a celor două state românești. Deci, din start v-am dat câteva exemple care pot demola orice sondaj, dacă el ar fi prezentat într-o altă manieră. Sigur că consecințele rusificării în epoca sovietică și post-sovietică își produc efectele în Republica Moldova, dar eu vă aduc aminte că aproape 1 milion de cetățeni ai Republicii Moldova au solicitat cetățenia română și au făcut acest lucru în mare parte nu din patriotism, ci pur și simplu dintr-un anumit confort pe care vor să-l aibă mulți dintre cei care dețin cetățenia română astăzi în Republica Moldova și sigur unii dintre ei la întrebarea doriți să vă uniți cu România răspund nu. Dacă li s-ar pune întrebarea vreți să vă păstrați cetățenia română sau să rămâneți doar cu cea Republicii Moldova, în mod clar că procentul celor care ar răspunde că nu doresc să renunț la cetățenia română ar fi mult mai mare. Deci aici lucrurile sunt trebuie privite și prin această prismă și sunt convins că în clipa în care societatea va conștientiza care sunt avantajele pe termen mediu și lung ale acestui proces de unificare, va analiza mult mai matur efectele și consecințele unui asemenea de mers. Deocamdată suntem în faza în care încercăm să depășim acest prag psihologic al imposibilului și eu sunt convins că el poate fi depășit. Bun, există o metodă deja prin care foarte multe localități din Republica Moldova s-au apropiat de cele din România. Vorbim despre acea înfrățire care are loc în continuu între localități. O înfrățire prin care, iată, cei din România reușesc să atragă proiecte, să investească în proiecte similare și în Republica Moldova. Întrebarea mea e, se poate și mai mult, domnule Tomac? Așa este. E un proces care prinde contur și eu vă dau un exemplu concret. Acum 2 luni, conducerea Consiliului Județean Ilfov a vizitat raionul Ialoveni. Acum o săptămână am asistat la semnarea unui acord în valoare de aproape 100.000 de dolari prin care Consiliul Județean Ilfov oferă această sumă Consiliului Raional Ialoveni pe proiecte de educație pentru a dezvolta o serie de proiecte educaționale. Deci această apropiere se produce cu pași mai mici sau mai mari și eu cred că acesta este modelul pe care trebuie să-l urmeze toată administrația publică din România în sensul de a susține în mod real și concret administrația publică din Republica Moldova. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru această intervenție. A fost Eugen Tomac. Domnule Bilețchi, rămăsesem la dumneavoastră să vă întreb.
cât de real este ca unirea, acel proiect de țară declarat de și ieri de președintele Acțiunii 2012 să se realizeze în 2012? Pentru că 30%, așa cum spuneam și mai devreme, e totuși o cifră modestă. Da, mi-a plăcut treaba asta cu cifrele. 30% din Republica Moldova și 70% din România. Împreună fac 100%. Exact asta trebuie să fie și obiectivul nostru pentru 2018. În fine, este foarte realizabil, făcând această tautologie într-un mod intenționat. De ce foarte? Pentru că asta depinde de cât de mult vom fi implicați, respectiv trebuie să fim implicați foarte tare, foarte mult, foarte des și cu atitudine, nu doar să vorbim frumos în emisiuni, nu doar să facem fotografii frumoase pe fundalul Parlamentului, nu doar să avem declarații frumoase pe Facebook și așa mai departe, dar să fim și cei care răsflăcăm mâinicile când este nevoie, punem osul la contribuție dacă este nevoie și este nevoie. Ori, pe măsură ce această mișcare unionistă va crește, vom avea foarte mulți oameni de companie, foarte mulți susținători, dar foarte puțini promotori. Este important să creștem această balanță din susținători în promotori, să-i atragem pe cei care au capacități manageriale, să coordoneze acțiuni precum informarea prin școli, prin intermediul acelui fond al Unirii și așa mai departe, să existe oameni care să coordoneze aceste activități. Ori, pe măsură ce vom crește numărul susținătorilor, va fi într-adevăr mai aproape Unirea, dar oare vom reuși să mărim numărul activităților, amploarea acestora, importanța acestora? Eu sunt sigur că da. Și acest lucru este vizibil în ultima perioadă. Ați văzut că numărul unioniștilor a crescut direct proporțional cu numărul asociațiilor unioniste, cât de aici din Republica Moldova, cât și din România, cât și din diaspora. Suntem deja peste 100 și ceva și acest lucru vorbește despre faptul că unioniștii sunt diverși, unioniștii sunt mulți, unioniștii sunt diferiți, dar sunt uniți. Și acest lucru este foarte important. Trebuie să avem asociații unioniste și pentru ruși, și pentru găgăuși. Ar fi bine să fie chiar din sânul lor să fie un găgăuz unionist care a fost în România, a activat în România sau are careva rude românești să promoveze această unire, vorbind în termeni locali de aici, de Republica Moldova. Exact din această intenție am făcut noi, Asociația Unirea UDIP, am făcut pleante în limba rusă și urmărim obiectivul să avem câțiva voluntari care știu la perfecție limba rusă pentru a-i trata în limba rusă, în cea pe care o înțeleg ei și le este mai apropiată, și a le demonstra că unirea cu România nu este nici de cum ostilă acestor minorități naționale, care minoritatea fi un cuvânt decât procentual, nu unul din josire, nu unul care să fie perceput drept o margine neimportantă și așa mai departe. Ori exact pe aceste lucruri se speculează. Apropo despre fondul Unirii, sunt foarte multe lucruri care se vorbesc, cât de transparent va fi, cât de corect va fi. Eu cred că acest lucru de mare parte de cine îl va coordona și de legăturile pe care le vom avea între noi. Dacă vom identifica o măsură de o construcție, spre exemplu, pe bază de proiect, să fie un site, spre exemplu, da? fondulunirii.ro sau .md, nu contează acest lucru. Noi suntem o asociație finanțată 100% din donații, deci nu stă în spatele nostru niciun politician. Ziceți-mi acum un nume și vi-l trimit în cele mai depărtate locuri, pentru că nu are niciun drept moral să ceară ceva în schimb din partea asociației pe care reprezint. Acum, trebuie să avem un site pe proiect în care să fie inclus în Fondul Unirii. Congresul profesorilor cu informații despre Dragobete Mărțișor, Ion și Doina, Grigore Vieru, Eminescu, pac, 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 10 activități alături, Caravana Unirii, care sunt necesitățile, care sunt cheltuielile și așa mai departe. Ți-a plăcut proiectul ăsta, donezi pentru el. Și atunci există o transparență maximă. Nu poate exista nicio problemă. Ideea este, a Fondul Unirii, ideea este să fie un cont unic. Nu mai încercăm fiecare pe apucate, pe cine am găsit, la cine am ajuns prin Facebook sau pe stradă și așa mai departe, dar să fie o modalitate organizată, o modalitate bine pusă la punct. Și acest lucru este binevenit. Pe de altă parte, implicarea instituțiilor de învățământ. Vreau să vă spun că noi colaborăm foarte strâns cu Congresul Profesorilor încă și până la crearea lui de iure. Ori, de fapt, am desfășurat activități simultan în 14 instituții de învățământ, cum ar fi omagiul lui Ion și Doina Alda Teodorovici. Ei sunt trecuți în neființă, nu pot trăda. Au lăsat în urma lor decât impresii și valori frumoase, care sunt îmbrățișate și de cei care nu vor unirea. Apropo, mulți au spus că eu estimez pe Ion și Doina, ei au fost poeți, au fost cântăreți, au fost interpreți, dar nu susțin unirea.
mie îmi place ce cânte, dar nu susțin Unirea și acest lucru este foarte straniu. Ori dacă intrăm într-o dispută mai nuanțată cu ei, curge Prutul între noi și plânge trei culori și o singură iubire românească, încep să înțeleagă că de fapt mesajul lor principal a creațiilor era anume Unirea, într-o perioadă foarte complicată, 92, când aveam un conflict pe Nistru și când au fost asasinați. Respectiv, astăzi suntem liberi să mergem în București, să stăm în cea mai importantă instituție a statului român, Parlamentul, sub auspiciile căruia să declarăm că ne asumăm acest lucru. Depinde doar să avem oameni de calitate care să miște acest lucru înainte. Eu cred că este foarte real. În contextul acestei conjuncturi geopolitice în care Ucraina poate servi drept scut și această graniță a imperiilor, să știți că niciodată imperiile nu o să se intersecteze, este cea mai mare prostie. Uniunea Europeană și Rusia nu o să aibă niciodată vamă comună. Acest lucru este de evitat maxim, contravine tuturor regulilor geopolitice și strategice, militare și de apărare. Ucraina, prin gestul pe care l-a făcut Rusia de anexarea Crimeei, de începerea unui război hibrid informațional și sângeros cu Ucraina, a mutat granița de pe Republica Moldova spre Ucraina. Ori până acum noi eram acea periferie. Ucraina a permis în 92 transportarea trupelor spre Republica Moldova și respectiv atacarea Republicii Moldova. Trebuie să profităm de această conjunctură geopolitică, cât de dur n-ar părea cuvântul profităm, să facem uz de acest an important istoric 2018. Da, domnule Lașcencu, iată, domnul Bilețchi vorbea despre metode cum să promoveze unirea printre politicieni, printre oameni, pardon, am anticipat întrebarea. Eu vreau să vă întreb cum puteți atrage și susținerea politică, pentru că până la urmă unirea e un proces politic. Da, vă mulțumesc pentru această întrebare. Chiar ieri în Parlamentul României am avut o întâlnire cu principalele partide politice din Republica Moldova. De fapt, partidele extraparlamentare care și-au asumat direct prin statut sau indirect unirea. Aseară am participat la o masă rotundă cu liderii Partidul Liberal Reformator, Partidul Național Liberal, Partidul Verde Ecologist, Partidul Unității Naționale, unde am stabilit că trebuie să existe un front comun pentru alegerile din 2018. Urmează alte negocieri aici la Chișinău, pentru că anul centenarului ne obligă să fim împreună, să fim uniți și trebuie să ieșim din cutuma asta nedreaptă că unioniștii sunt 2%. Este foarte bine că cu implicarea președintelui Traian Băsescu în politica din Chișinău, într-o societate patriarhală unde partidul se identifică cu liderul sau invers, un lider puternic este binevenit și eu am toată încrederea că domnul președinte va putea coagula, va putea strânge în jurul său toți unioniștii buni și toată lumea de bună credință din toate partidele politice. Dar cât de reprezentați vă simțiți astăzi în Parlamentul Republicii Moldova? Păi eu nu mă simt reprezentat deloc. Chiar dacă sunt îmbucurătoare unele declarații, inclusiv al domnului Candu sau al liderilor PL-ului care sunt uniți, doar că aceste declarații mă tem că sunt doar de conjunctură. Dânsii, văzând că curentul unionist este în creștere, și eu zic că noi vom ajunge la acea masă, cred că de 50+1, nu pot ignora acest mesaj, pentru că în spatele acest mesaj există alegători. Iar orice politician, orice partid politic are nevoie de voturi. Astfel mai apar tot felul de mesaje cu iz unionist pragmatice, ce nu e neapărat rău, pentru că e timpul să facem unirea pragmatică, punctual. Unirea nu are culoare politică, nu are etnie. România, ați vorbit de la acest subiect, România are cea mai bună legislație ce ține de minoritățile etnice. În județele Covasna și Harghita avem plăcuțe bilingve, ceea ce la Bălți nu este, ceea ce la Ocnița nu există. Practic, minoritățile naționale vor fi cele mai avantajate, paradoxal pentru ei, vor fi cele mai avantajate în urma reunificării și formării statului în granițele sale ferești. Domnule Volosate, anul viitor avem alegeri parlamentare. S-ar putea schimba scena politică după alegeri? Credeți că acest curent, curentul unionist, va fi promovat mai mult în Parlament, va fi reprezentat mai mult? Vă mulțumesc pentru întrebare. Chiar dacă nu era prevăzut așa întrebare, după discursul colegului,
ar fi început anume cu acest lucru, dar într-adevăr anul viitor nu este doar anul centenar, dar este și anul alegerilor parlamentare și noua lege electorală. Dacă partidele unioniste astăzi sunt în afara Parlamentului, puterea de a ajunge în Parlament a partidelor unioniste este una mai puțin probabilă din anumite considerente și în special cele financiare. Atunci de ce ne temem tare ar putea să ne ajute mult și anume această nouă formulă de a ajunge în Parlament pe circumscripții uninominale, care ar da posibilitate de semnarea în fiecare raion, în fiecare sector din Chișinău sau circumscripție, un om de bună credință, un unionist, care ar putea să ne reprezinte și în așa fel să ajungă în Parlament, ori ajungând în Parlament să creeze un grup de politic unionist care ar putea să-și spună cuvântul. Și atunci răspunsul colegului meu de platou ar fi fost altul, că am avea și noi reprezentanții noștri în Parlament. De aceea eu cred că astăzi trebuie să făcute acele sondaje, cercetări despre care spuneam mai devreme, de identificare a tuturor resurselor noastre umane, de personalități în diferite raioane sau care vin din anumite raioane ale Republicii, pentru a exploata la maximum tot ceea ce posedă această personalitate într-o alegerile parlamentare din anul viitor. Da, dar dumneavoastră spuneți că iată această alianță pentru centenar e de fapt unirea unioniștilor. E atât de reală această expresie pentru Republica Moldova? De ce vă întreb acest lucru? Pentru că în ultima perioadă noi am asistat la un alt fel de tablou, dacă vreți. Dispersarea acestui sector, acestui curent a unioniștilor. Încă o dată, mă repet, unirea n-ar trebui era să vorba loc de partide. Și dacă mergem pe această cale, la fel putem avea mai multe interese, mai multe partide. Ori noi am creat o uniune a tuturor organizațiilor non-guvernamentale care nu ne propunem neapărat să ajungem noi în acele structuri de partid sau parlamentare, dar care am putea promova ideea și persoana care ar apăra interesele noastre, idealurile noastre, ar împărtăși aceste idealuri și ar ajunge în Parlament legal, așa cum astăzi este posibil. Da. Domnule Bilețchi, cât de multe sunt astăzi asociațiile care promovează unirea și cât de puternic este acest bloc, dacă vreți? Eu cred că înainte să discutăm despre partidele unioniste din Republica Moldova și reprezentarea lor, eu aș reveni la oameni, pentru că oamenii sunt cei care votează partide și obiectivul meu ca organizație este să cresc numărul celor care sunt adepți, favorabili ideii unirii, pentru că ei ulterior vor căuta să și voteze. Nu doar vor trăi, vor gândi, vor simți românești, dar vor căuta să și voteze. Nu poate un bun unionist să-l voteze pe Usatăi sau pe Dodon. Nu va face lucrul ăsta niciodată în viață, nici măcar din lipsă de altă alegere. Nu, mai degrabă nu va ieși la vot. De asta obiectivul principal al tuturor, inclusiv și al partidelor, dar din păcate nu este asta la partide, este să sprijinească inițiativele asociațiilor obștești, menite să crească numărul unioniștilor, care ulterior să se echivaleze, să se transforme, să se metamorfozeze în electorat. Oamenii sunt cetățeni care au drept de vot. Și dacă ar vedea legătura asta între om, asociații și partid, un partid politic serios, concret, asumat de Republica Moldova, cu siguranță ar putea o ecuație de câștig trilateral și pe de partea omului, care este informat pe de o parte a asociației, care își realizează obiectivele și pe de altă parte a partidului, care urmărește scopul să ia cât mai multe mandate pentru a fi cât mai puternic în negocieri, discuții și respectiv în asumarea actului guvernării. Și dacă vreți atunci când partidele politice din România, în atitudine față de Republica Moldova, au demonstrat în ultimul timp lipsă de culoare politică, doar un singur scop, ajutorarea, sprijinirea în toate
și în cancelarele europene, și în, în ajutoarele care le acordă Republicii Moldova și cetățenii Republicii Moldova. Toate aceste partide nu țin de culoare de partid, dar de interesul național. Așa, pentru asta și au fost invitați și aceste partide politice la București ieri, alături de aceste 100 de organizații non-guvernamentale, pentru a vedea că se poate. Se poate de văzut politicul și prin altă prismă, prin prisma unui interes național, dar nu de grup. Exemplu, ceea ce vorbește domnul Volosat se referă la grupul parlamentar Prietenii Unirii. Ei au demonstrat, parlamentarii României au demonstrat că PSD lângă ALDE, lângă USR, bun, și noi lângă PMP, avem un pot grup parlamentar. Pot sta pentru... liber la masă unul lângă altul, fără să scuipe, fără să mănânce. La noi lucrul ăsta nu e posibil. Dacă încerci să pui Pșalarul lângă Ghimpul la masă, e gata. Sau dacă o pui Piguțul în această ecuație și formezi un triunghi, sunt niște orgolii stupide despre care trebuie să vorbim și trebuie să-i punem în fața faptului împlinit, să-i aducem pe toți în fața luminii reflectoarelor și spunem, băieți, vreți să aveți electorat, concurați în mod constructiv, faceți fiecare mai mult, demonstrați că sunteți mai buni, nu vă mâncați între voi. Ori la noi, subiectele politice sunt cum l-au criticat Ghimpul pe Pșalaru, Pșalarul pe Ghimpul și așa mai departe. Nu este bine. Eu aș vrea să văd cum fiecare face mai mult, cum Ghimpul își asumă nordul, cum Pșalarul își asumă sudul, cum fiecare își asumă să meargă la Bruxelles, să bată în fiecare ușă, spună noi vrem unirea și spună nu că este încă și Ghimpul care vrea unirea, este încă și Guțu și ce și așa mai departe. Ei sunt preocupați de lupta lor internă, neștiind cum să împarte mai repede turta. Eu sper că politicienii au tras concluziile necesare și 2018 nu va mai fi un an în care vom asista la tot soiul de declarații prostești și de doi bani care să rateze momentul unirii și vor lua exemplu de la cei din România care s-au așezat cu toții la masă, chiar dacă sunt și acolo probleme și se ceartă și au opoziții și guvernare și așa mai departe. Vă spun, au stat PSD, lângă PMP, lângă ALDE, lângă USR, toate partidele și-au delegat cel puțin câțiva deputați care au stat cu toții la aceeași masă. Nu au profitat de ocazie să-și bage lor 5 bănuți și stragă la turta lor, că noi totuși noi o să fim partidul principal. Fiecare și-a manifestat sprijinul, susținerea pentru mesajul Uniunii și a spus, băieți, în măsura în care putem, în care avem posibilitatea, prin intermediul consiliilor pe care le controlăm, care revin partidelor noastre, vom sprijini acest lucru. Și este evident să vine și de la Prahova și de la Ilfov, deși Prahova este PSD, deși Ilfov este PMP, nu este nicio problemă, se ajută și se contribuie pentru unire. Eu sper că partidele vor duce exemplul inclusiv al asociațiilor. Ori noi toți ne-am unit 100 de asociații, ei nu pot să unească. Pe de o parte, vorbiți despre metodă prin care să atrageți oamenii, să le explicați ce ar însemna acest proces de unire. Pe de altă parte, președintele Igor Dodon vrea să scoată în afara legii unionismul. Spune că pregătește un proiect de lege prin care să îi atragă la răspundere penală pe cei care luptă pentru lichidarea statalității și se referă aici, în primul rând, la unioniști. Cât de multe piedici ar putea să vă pună acest președintele Igor Dodon este în continuu campanie. El a rămas președintele Partidului Socialiștilor. În anul electoral 2018, centenarul Unirii este pentru el o mană cerească din punct de vedere politic, pentru că dânsul nu trebuie să-și facă o mare programă, o campanie electorală, doar care, de fapt, se va baza că este împotriva noastră pentru așa numită statalitate, este genul ăsta. Dânsul este în campanie, este președintele PSRM, nu vedem în comportamentul dânsului că este președintele tuturor, cum a promis atunci când a fost votat. Ca să completez grupul Prietenii Unirii, cea mai bună dovadă că există o coeziune și există o solidaritate pentru Basarabia este votarea zilei de 27 martie, drept zi națională, iar practic votul a fost unanim. Iar inclusiv ieri au fost prezenți foarte mulți deputați de la multe partide, de la toate partidele politice, excluzând doar UDMR-ul, cred. Da, iată, în România, pentru realizarea acestor acțiuni ce vin să marcheze 100 de ani de la Marea Unire, se implică guvernul, parlamentul, asociațiile non-guvernamentale. Ori în Republica Moldova vedem că vorbesc despre acest lucru doar ONG-urile. De ce e atât de pasiv guvernul și parlamentul? Eu am încercat să spun și în conferința de inaugurare a Congresului Profesorilor. Noi ne-am creat ca organizație non-guvernamentală nu împotriva cuiva, dar pentru a uni. Pentru a uni pentru ceva. De aceea noi o să folosim
toate mijloacele legale posibile pentru a realiza dezideratele noastre. Și chiar aceste proiecte înaintate de guvern sau de președintele Dodon de a marca anul viitor, nu anul centenarul Unirii, dar să-l declare an al lui Ștefan cel Mare. Ștefan cel Mare a fost primul unionist și vă spun ca istoric că putem în baza aceleași hotărâri să demarăm un șir întreg de activități care, de fapt, ar realiza idealurile noastre, idealurile Unirii. Iar ceea ce privește declarația despre punerea noastră în afara legii, nu cred că este una posibilă. În Republica Moldova, victimizarea aduce doar la creșterea spațiului pentru susținere. Nu cred că domnul Dodon va merge pe calea măririi acestor posibilități a noastră de mobilizare a celor care sunt pentru și de a va rămâne doar pe acest mesaj anti-unionist și foarte prorus. Iar pentru noi acest mesaj este unul la fel foarte favorabil, pentru că, încă o dată subliniez, noi de fapt vrem să facem un lucru absolut legal. Așa cum s-a făcut unificarea Germaniei, așa cum avem zeci de exemple în istoria mondială. Nu vrem să facem răsturnări. Da. Ori acest proces a fost judecat. Ceea ce facem noi astăzi deja a fost judecat de către istorie. Noi avem ultimul congres al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice a declarat nulă înțelegere între Germania fascistă și Uniunea Sovietică. Uh-huh. Orice ce facem noi, nu facem altceva decât explicăm populației că lucrurile sunt absolut altfel decât am fost învățați în școală, în biserică, că lucrurile sunt altele, că ceea ce este astăzi spus de către foștii noștri învățători a fost o minciună, iar noi astăzi ne cerem iertare pentru minciuna care am spus-o volens nolens în trecut și spunem adevărul, iar adevărul numai decât va învinge, iar idealurile naționale ale noastre sunt marcate și în Cartea Cărților, unde se spune că neamul trebuie să trăiască împreună. Da, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, dar vreau să vă mai întreb cât de realizabil, să revin la această probabilitate, perspectiva unirii, în condițiile în care avem o problemă de identitate. Unii oameni încă nu știu până la urmă cine sunt, ce limbă vorbesc, o problemă de identitate, până la urmă de percepție mai degrabă. Iar unii politicieni nu fac decât să alimenteze această confuzie, dacă vreți, până la urmă. Rădăcinile acestei probleme de identitate sunt artificiale. A fost crescută neprobiet această pseudo-problemă, exact ca și conflictul transnistrian. Spuneam de fiecare dată, avem zilnic rutieră Chișinău-Tiraspol și nimeni nu stai, nimeni nu se omoară. Nu există asemenea conflict. Nu există o problemă identitară. Ea este alimentată în mod artificial, în mod conștient de anumiți politicieni care asta își fac, speculează mesajul național, mesajul identitar. Așa cum o face și Dodon. Spune că Rusia, Rusia, Rusia. Eu vreau să-mi spună mie un drum pe care a făcut Rusia în ultimii 10 ani. O grădiniță, un proiect concret. Nu există așa ceva. Sau măcar un lucru concret cu valoare juridică pe care l-a făcut Dodon. În afară că a schimbat limba pe site-ul oficial a președinției, care valorează fix zero. Sau faptul că a tăiat un port drapel și există doar unul pentru Republica Moldova, nu și pentru UE. Fix zero. Sau faptul că i-a scos cetățenia domnului Băsescu, care eu cred că în final va redobândi. Fix zero. Deci sunt doar declarații care vin în contradicții cu tot cine este el ca persoană politică. Ori în 2009 se afla la Bruxelles, negocia integrarea europeană. Deci, fals. Diametral opus. Ori fals este el și ca persoană, nu doar politică, dar și privată. Copiii lui învață la Prometeu, liceu românesc în care se predă limba română și istoria românilor. Deci, fals din stat. Ce n-a dus-o la un alt liceu? Undeva în Ocni sau undeva unde se predă în limba rusă. Mama lui este profesoară de limba română. El însăși era mai mult orientat pro-european în 2011, când spunea că Uniunea Vamală este imposibilă. Unirea este reală. Dodon nu este un impediment pentru ea. Dodon poate fi chiar un instrument foarte abil pe care am putea să-l folosim pentru unire, fiind acel declanșator al sentimentului național pentru cei care l-au uitat, pentru cei care au trecut cumva pe stop, au trecut pe lene de a se implica. Dodon poate fi acel provocator
fără să-și dea seama, pentru a ne stârni spre noi activități. Îmi pare rău să vă întrerup, dar trebuie să-l întreb ceva și pe domnul Leașcencu, pentru că chiar nu mai avem timp. Deci vorbim și despre faptul că ieri primarul sectorului 1 de București a anunțat că va oferi Chișinăului 1 milion de euro și a îndemnat și celelalte autorități județene să investească în infrastructura din localitățile Republicii Moldova. Cum poate Republica Moldova să răspundă la toată această asistență? Republica Moldova poate să răspundă prin tot mai multe acorduri de înfrățire și prin, practic, consumarea acestor fonduri pentru a crea condiții mai bune comunităților. Pentru că România a construit în urmă înfrățirilor, au fost renovate săli de sport, grădinițe, au fost construite drumuri, stații de epurare, stații termice, s-au făcut foarte multe lucruri la nivel intercomunal, între sate. Aceste proiecte, de fapt, care este, să spunem așa, scăparea României că nu știe să-și promoveze proiectele. Aceste proiecte trebuie să fie promovate, să evităm tot felul de incidente când un primar socialist din Ocnița spune că grădinița renovată din banii poporului român a fost renovată cu ajutorul Vladimir Putin. Am înțeles. Încheiem emisiunea aici, dar nu înainte ca să facem o concluzie. Anul 2018, anul centenarului, întrebarea mea, domnule Volosat, e foarte scurt, se va repeta istoria sau nu? Spunea Iorga, istoria își bate joc de cei care nu o cunosc. Se repetă. Domnilor, eu vă mulțumesc mult pentru participare. Vă mai aștept la TVR Moldova. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Eu sunt Irina Bejenaru și vă dau întâlnire și mâine seară la aceeași oră. La revedere!